Astăzi o să vă arăt un cod de Brookhaven cu contul meu secundar și cu ăsta principal. Fața acolo, dacă vedeți. Și acum o să vă arăt care e. Astăzi la o să fim coșmecher. Venim aici. Mergem așa, și codul este 1, 3, 9, 6, 0, 7, 7, 1, 8. 3, 9, 6, 0, 7, 7, 1, 8. Pa, pa, asta a fost videoclip.